La mulți ani! Cuza! Regele femeilor! Tu ești, băi, băi, tu ce am auzit despre tine? Salut! A? Așa, ăsta e închis gura. Hai că asta, ei nu vor să vorbești. Robert, aici, da. Aici e tarab. Salut. Aici e tarab. Eu am adus mai multe numere, nu o să facem. Da. Că nu ne lasă doamna Elena. Da, fiind sâmbătă, de ce să nu ne distrăm? Am ales mai multe, pe unul o să vi-l desconspir, pe unul o să vi-l arăt, o să vă dau pe spate. Ma, nu cred așa ceva. Lasă, vin și eu la tine la spectacol. Nu cred, da, bravo. Ce, faci teatru, faci teatru? Vin și eu la tine. Da. Și eu la tine, vin la tine. Elena s-a uitat pe despre șotare și a zis, nu pot să cred, vine magicianul. Nu știu ce emoție am, mamă, să văd trucurile astea ale tale. Deci fii atentă. Nici nu știu, hai să încep cu asta, da? Ai nevoie de noi? Nu, da, nu, ce să? Deci fii atent. Am aici, cum e? Mărgele. Mărgi. Aseară ți-am luat mărgi. Yeah. La, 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 la. Și acum te văd fără ele. Creator de zâmbete. Zâmbete, mă, nu cred. Creator. Așa scrii tu? De. Da, ce frumos scris am. Dar de ce pe dreapta așa? Zâmbete. Zâmbete. Aolo, să nu-ți lași niciodată numărul în parbriz, că nu te sună. Zâmbete. Așa. Creator de zâmbete. Bucurie. De ce scrii asta? Bucurie. Hai să vedem. Zi ceva, să rimeze cu bucurie. Ai zice, da. Șmecherie. Să fie. Să fie. Așa. Deci, alege o culoare, roz sau verde? Eu aleg astăzi verde. Verde. Vreau să-ți încurc trucul. Iată, toate bilele astea roz se duc către astea verzi și se amestecă. Necaz, durere, astea, da? Ideea e că trebuie să separi bucuriile de necazuri. Da. Verde necaz, verde bucurie, ai ales. Roz bucurii. Mamă, ce talent și, ai. Da, am să mor eu. Și le pun pe toate aici, da? Talent, da. E talent mare. Și acum cum se separă ele? Că noi nu avem nevoie de, avem nevoie doar de bucurii. Da. Pun abracadabra. Stai așa că au mai rămas câteva. Ia uite, a rămas una pe fund. Vedete! Și iată oameni buni! Bucurii și necazuri, vedeți? A rămas un aros. Stai așa că a rămas ăsta aros. Gata! Scuză-mă, scuză-mă, gata! Numai, aici sunt toate bucurile și aici bucurii și necazuri. O bucurie, nu se seama nimic. Da, hai mă, ce dracu. Cât ești tu pe bilet, că nu-mi dau seama. Nu e. Tu ești măritată, mă? Nu. Eu cum te-am văzut? Dar tu cred că ești însurat, că nu-i tu cine te suportă și pe tine așa. Deci eu dacă eram, deci tu ești perfectă nepotrivită minunelor. Ești bine de tot. Ai pe cineva? Mi-a dat Dumnezeu și mie pe cineva, dacă vrei. Te suportă? Mă suportă. Îmi dă mesaj tot timpul din săptămâni când ești tu la televizor cu noi aici și îmi zice, mamă, ce-mi place de băiatul ăsta. Cine? Ilona. Deci, ce-mi place cel mai mult la tine? Vocea, când o aud, îmi vine să-mi dau cu capul de perete. Ca să când aud, băi, stați puțin, bă, că vreau să vă spun ceva. Deci știi cum sunt, fac cruce. Da, că stai și de la lui. Faceți și de la lui. Iubita mea, Ilona, ce-s astea? Lego, piese de Lego. Câte piese de Lego crezi că am eu aici? Și am făcut o predicție în spate, fix numărul pe care îl spui tu, atâtea am eu aici. 200. 200 și ceva trebuie să... Nu, facem tu zici numărul pentru sute, numărul pentru 10 și tu numărul pentru unități. Ok. Dar nu o să-l nimerești cum așa. 2. 1. 4. 214. 214 piese de Lego le am eu aici. Eu am făcut predicția în spate. Ai făcut-o tu. Aude cineva acum care scrie 214. Păi și cum știm noi, mă, le numărăm? De unde e predicția? Că ți-a zis... Mă pricep eu la numărare. Iată. Iată. Bun. Am făcut predicția. Când ai făcut? Înainte de emisiune, nu? Înainte de emisiune. Eu de acasă am scris-o. Am scris-o de ieri. Băi, da, băi! E foarte bun, mă! Băi! Ce dar tu ești foarte bun. E foarte bun, da. Ia uite, și asta și este... Și de unde știm câte sunt aici? Păi pentru că le numărăm acum. No. Nu pot să cred. Bă, vezi! Uitați-vă! No. 214 am scris aici. Și uitați-vă, sunt numai piese de Lego.
ați vorbit? Ați vorbit? Nu, serios. Brațe, nu vorbesc, cred că. Ia-mă tomane că zice. Uite-mă, da. Uite aici. Deci Lego, piese de Lego, avem și albastru, și galben, și negru, și verde, toate, și roșu. E, le pun pe toate la mine în palmă, să nu scape niciuna. Și aici am o baghetă magică, vezi bagheta magică? Da. Bagheta magică e formată din 6 culori, 1, 2, 3, 4, 5, 6. În fine, voi trebuie să, să spuneți un număr între 1 și 6 și ăla... Sigur. Ai zis Flavia cât a zis? 5. Nu, tu nu. Te-a dat peste cap. Tu, în engleză, în engleză. În engleză vrei? Da. 3. Liberă sau ce? În engleză. 1, 2, 3. Și dacă era 5, era din partea asta. Nu. F, I, V, E. 5, tot roșu. Da, vedeți? Și lovesc aici, spun formă. Ați ales roșu, da? Abracadabra. Și toate s-au transformat. Să poate. Am și număr pentru tine, o predicție extraordinară. Da, asta e cu puterea minții. Da, cu puterea minții, da. Deci fii atentă. Aici am o predicție, bă, ceea ce urmează... Bă, că fie am o predicție. Aici am o predicție, da? Este ceea ce urmează să alegi tu. Pune degetul pe o carte, pune degetul pe o carte, nu contează. Nu te leg mai grăbi, păi te grăbești. Ușor! Eu fă nu ce... Mă grăbesc și dacă mă grăbesc, nu mă emoționez, că îmi dai tu mie să bani. Bă, nu mă mai ține aici. Vreau să aleg, de ce nu dai tu să aleg? Da. Uite ăsta, gata, stop, oprește-te, nu-mi dai tu ce să fac. Că nu mi-a zis nimic niciodată. Hai să le arătăm oamenilor, iată oameni buni, 5 de inimă neagră, ceea ce înseamnă că eu aici am fix 5 de... Am zis că nu vei alege 10 de... 10, bravo, nu? E perfect, nu ai ales. Păi nu ai ales. Mă, ce bun e asta, mă! Păi uite! Pentru că ăsta m-a dat afară de la grădinite. Da, mă, dar uite! Aaa, nu pot să cred! Mamă! Nu cred! Băi, ce faci în seara asta? Lasă-o, că ai spectacol, mă duc la spectacol aia de seara. Du-te și tu la spectacol. La spectacol. Cu cine? Cu actorii adevărați. A fi sau a nu fi, l-ai văzut? Ce faci acolo în spate? L-ai văzut, mă? Spectacol. Da, mai am fost la, acum la o noapte furtunoasă la Teatrul Național. Da? Foarte frumos. Bravo. Foarte frumos. Ei, și mai, mai duc la spectacole pe care le-am eu. Unde ai azi? Nu, am o să am la festival la Sibiu. Da? Am avut, am aprins luminițele la Bistrița. Eu o bănesc cu mâna ta? Ai pus cu mâna pe aia? În prima zi. Ai tăiat pambrica? Ai tăiat pambrica? La mine, că fac niște case la Dragovenești acolo. Pa! Pa! Mâine vii? Mai am... Am și o rugăminte la tine. Nu mai ai, lasă-mă, te ajută. Ce mai ai? Mai am. Nu mai mă transpun și pe mine în broască, te rog frumos. Mă, mai am ăsta. Doamna Elena! Nu mai face auzi. Avem din ce mai stai să mai facem joc mai încolo. Facem joc. Gata, te-a pus pe drucuri, nu se mai oprește acum. Asta îi face lui Ilona separat.